Oh! Wow! Te gâdilă cu aia? Te gâdil cu aia? Te gâdil? Te-ai supărat cu aia? Da. Trist, deprimat, plâng. S-a întâmplat ceva? Da. Ce s-a întâmplat cu aia? Mie poți să-mi spui. Nu cred. Cu aia ești frate meu. Da, dar nu mă înțeleg. Nu pot să înțeleg ce s-a întâmplat? Nu e ceva ciudat. Cu trenulețul, pula mea. Dar tu te droghezi? Am mai fost întrebat și mi-a răspuns nu, dar... Nu. Ah. Ești un bețiv? Alcoolic, prefer termenul ăsta e mai elevat, nu? Sunt un domn ce pula mea până la urmă. Dar tu ești gălățean? Din Ploiești. Gălățean din Ploiești. Țigan de-a lui Borâtu. Da. Aha. Și ești trist? Melancolic. Iubești? Trag din până. Bagă și tu muzica aia. A, bă, cică că merge în țara asta. Noi suntem în Anglia și nu mergem în țara asta de iubire. Dar mi-aș pula pe unde dau ea. Dar de ce ești așa trist și nervos și recalcitrant? Dar putem să... Îmi dea și că să mai răspund. Ah. Și tu te uiți la televizor? Depinde. După anumite ori prefer anumite programe. Te uiți la filme porno? Filme documentare. Nu sunt filme porno. Ah. Și îți plac? Bă, nu-mi plac, dar... Da. Și în timp ce te uiți la aceste filme documentare, cum te simți? O jumătate de oră puțin slab, după aia puțin mai bine, după aia mai slab, transpir și nu știu cum să explic. Ia uite-te în ochii mei. Stresar, sunt ud și gata. Ador. Vreau doar să văd sinceritatea din răspunsul tău. Și când ai fost mic, ai fost maltratat de tatăl tău? Asta e... Nu, din câte țin minte. Deci ți-a fost spălată memoria. Posibil, extraterestri. Aha. Nu știu că suntem toți urmăriți, că mamă, suntem toți urmăriți. Și te urmăresc amintirile din copilărie? Da. Și sunt dureroase? Mai depinde. Mai tai pe coaie seara în baie. Și când ai fost mic, te jucai cu alți copii? Nu. Nu-mi place cu mine. Nu aveai prieteni? Nu am avut prieteni. Am gândit că copiii au primit mașină. Nu mai am primit remorse. Ah. Și mă gândeam tot să mă tragă, dar nimeni nu vrea. Și mai ai frățiori mai mici? Da. Și unde-i ții? Unde-i țin? Într-un porcăren, asta. Și ai mare grijă de ei? Da. Da. Așa drept și prin urmare, Da. el este Mădălin Ștefan Vasile, revenit la... cum se cheamă? Nu, revenind la statutul de gâgă, gălățean din Ploiești,
Țăgan de-a lui Borâtu. A.K.A. Lady Gaga. Da. Nu, ăsta e ca maxim, bapul, ce are? Nu, frate, ăsta e pișa de rocker. Ăsta nu uite-ți bag, e stau să-mi bag pula. Probabil ai băgat niște Red Bull. Tati. Tipă. Și ca să încheiem acest minunat interviu, ești îndrăgostit? Da. Rău. Următoarele 3 întrebări vor fi ultimele. Așa ce de ultimele 20. Și tu bei Fanta? Oh. E la mine coaie. Și când bei așa, cum te simți? Deprimat. Neînțeles. Multe cuvinte. Poți să mai faci o dată fața care ai făcut-o înainte? Care între ele? Nu mi-amintesc, dar e bună și asta. Merge? Și nu mai știu coaie. Dar ai fost vreodată fericit? O zic pas la întrebarea asta? Aceasta a fost ultima întrebare.